Hei, prieteni! Bine v-am regăsit la al doilea episod din seria Minecraft. Astăzi vom face mai multe chestii. Bă, unde sunt oile? Unde sunt oile mele? Băi. Da, se pare că am pierdut oile. Începutul este promițător, dar de ce nu mă lasă? Ce se întâmplă? Nu, ok. O să revină încă o dată. Ok, am revenit pentru că nu mai îmi făcea... Nu mai vedeam nimic, efectiv. Bă. Unde-mi sunt oile? What is this? Ok, păi. Cred că ar trebui încă o dată să mai iau care ceva oi. What? Bă. Nu, eu sunt super paranormală. Ok. Unde sunt oile? Bă. Oițe? Oițe? Mă voi mulțumi și cu o vacă. A intrat și ea în apă, am intrat și eu. Ok. Haideți să vedem. O să mergem să explorăm zona aceea. Dar prima de a explora toată zona, ar trebui să mai strâng ceva piatră, să fac un turn, să nu mă pierd de casă. Cred că o să fac ceva mai multe. O să iau mai mult lemn și o să fac niște bețe, să fac o scară, să pot să mă urc. Dar unde e scara? Ok, hai să vedem. Pum. Nu sunt de ajuns. Mai facem aici. Cai. Făcut 24. Poate mi-ajung 24. Nu știu clar. O să-l fac aici la intrare. Ne revedem când o să-l termin. Ok, l-am terminat. Așa o să pot să văd casa. Acum mergem să omorâm ăștia. Ce e aia? Uite o căscuță. Bă, să nu intru. Hei! Chiar bună. Ok. Bă. Ce căcat o să mă omoare. Bă, nu mă enerva. Mai ales tu care tragi cu arme. Auci. Nu, trebuie să omor ăștia, pentru că dacă nu îi voi omoră, va fi de mare retardat, pentru că nu voi putea să fac efectiv nimic cu ăștia aici. Ok. Acum pot să mă bălăcesc în apa asta. Bă, țin minte că am găsit fier odată într-o apă. Bine, băi, hai să luăm ăștia. Nu stau bine deloc aici. O să fac un om de zăpadă și o să-l închid. Acolo la mine în o gradă. Dar îmi trebuie... Bă. Îmi trebuie... O lopată. Îmi trebuie o pată. Ok. Mergem să o luăm zăpada. S-a spăunat unul din ăla? Da. Problema e că... Nu, n-am nimic. N-am diamante să-ți dau sau emeralde, scuzați-mă. Am greșit pentru că nu știu toate numele.
toate. Bă, mi se pare doar mie că vorbesc română de unde parcă n-am mai vorbit-o de 1000 de ani. Ui. Sau nu. Scrieți în comentarii. Ok. Așteptați. Ok, păi tadam! Uitați ce frumos e apusul, să-l vezi așa. Și acolo este casa mea. Sunt foarte departe. E așa fain apusul. Ok, apusul. Uitați un pic. Mereu mi-am dorit și în viața reală să văd un apus din acesta de undeva înalt. Dar niciodată n-am apucat pentru că, da, ok, se sfârșește și vine luna din cealaltă parte. Deci să vedem cum răsare și luna. Wow! Aici e cam nașpa, nu-mi place mie. Ok, hai să luăm lopata. Să facem... Bă, dar nu sparge și lemn și tot. Bine. Uitați cât de fain arată. Wow. Trebuie să-i fac un screenshot. Bă, făcut. Nu știu cum o să mă pot duce eu până acasă. Mi-e cam frică. Bă, uite ce-am făcut pe aici. Să vedem. Facem 10. Ok. Acum mergem acasă. Nu că eu dacă cad de aici deja pot să spui că-s oastel. Bă, omul își mai riscă viața. Uite niște cărbune. Cărbunele e bun. Bă, cred că o să fac un episod de vreo 10 minute. Nu știu dacă o să vă uitați la acest episod 10 minute. Dar uitați acolo pe cine am găsit. Pe domnul Haplea. Ce faci, mă? Uite-le jocoșă, bă. Uite. Nu te voi lăsa să explodezi și să... Ok. Sărim. 3, 2, 1 și... Bă. Cât noroc poate să aibă un om. Să cade exact unde nu trebuie. Bravo. Mergem, fugiți acasă, dacă vine careva. Bă, mie nu mi-e frică de tine. Auzut? Dă-n ăsta. Că ieși acasă. Știi că tot în tine o să vină, nu? Da. Daniel. Bravo. Bă, nu în el. Așa. Mai dă. Bă. Bravo. Au. Bă. Ok. Fugiți acum acasă. Și eu care mă întreb mereu unde mi sunt animalele. Cum au putut să se ducă acolo? Nu o să vă las să vă duceți, așa că haideți aici. Ok, să vedem ceva. Ok, păi nu mă interesează, dar eu asta nu accept, să se ducă animalele unde nu trebuie. Ok, păi cred că o să fac...
Haideți să vă văd cum veniți înapoi. Haideți să vă văd cum veniți înapoi. Nu pot să cred. Deci pe aici vă duceți voi. Oh, nu. Nici într-un caz nu o să mai faceți chestia asta. Bă. Am spus că nici într-un caz, nici într-un caz. Ok, păi deja sunt 10 minute care stau și fac chestii aici. Bine, păi, dăm un update și o să vă arăt cum va fi. Ta-dam! Întrebarea mea e cum pot să iau ăla? Ok, hai să vedem pentru că cred că știu. Îmi trebuie 2 bucăți. Facem, știu, putem să-l creez și fără crafting table, dar nu se știe, poate, na. Ok. Ești, mă. Yay! Uitați ce frumos e. Bă, ok, păi sper să vă placă acest episod și sper să îmi dați un like și să mă susțineți. Este și omul de zăpadă aici? Bă, omul de zăpadă. Nu pot să-l... Da. Vreau să dau în el, dar nu pot. Ok, nu pot. Deci, eu vă salut. Sper că v-a plăcut și ne vedem în al 4-lea episod. Bye!